Deci salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Alexandru Tănase de la Kendama Clover și astăzi o să facem un unboxing la o nouă Kendama, unui Sweets Prime Sport, modelul Blitz sau Racer, cred că așa se numește, nu știu sigur, dar cred că Racer. Sunt noi apărute Kendamele astea, nu sunt foarte scumpe. Hai să vedem ce e pe cutie și înăuntru. În față observ că la început nu este ca la o cutie de Prime, este ca la Pro modeluri. Aici are o parte asta din carton, plastic, și aici din tot un fel de plastic transparent. Aici scrie Prime Kendama, Sweets Kendama, aici scrie Sweets Prime. Aici pe spate site-ul lor și ce mai scrie, cu ce te ajută Kendama, aici. Și pe partea asta tricurile basic. Deci să trecem la ce e înăuntru Kendamei, ce așteptăm toți. Da, și aici scrie și Kendama. Aici am mai desfăcut-o, bineînțeles, că n-am putut să rezist. Aici este un sticker cu Vlad Țepeș și scrie Hai la Young, Sweets Kendama.ro. Uitați, scrie Hai la Young, dacă puteți citi. Sau așa. Scrie Hai la Young. Aici avem un set de stickere de la Pro modeluri, dacă nu mă înșel aici. Stickerele de la Pro moduri. Aici niște bile de Kendama, tot niște modele. Aici avem 4 canuri Sweets, un sticker cu Sweets Kendama și un sticker cu Prime. Mai avem un sticker mare cu Sweets. Asta îmi place foarte mult. Și aici Kendama și mai avem ceva înăuntru. Dar se pare că nu mai iese. Aici este extra string. Aici este ața de rezervă. Și aici scrie pe spate să scanăm cu QR dacă nu știm să ne punem ața. Așa că să trecem la Kendama. Așa arată Kendama în mare. Aici scrie Sweets ca la premurile normale. Aici are semnul de la Sweets Prime Custom pe bărdul mic. Pila aici jos are un sistem foarte bun de tracking, după cum vedeți. Nu are rulment premium din câte am văzut. Uitați, nu are rulment. Este un bid normal. Și aici scrie Prime și dungile. Și aici semnul Sweets și aici modelul Kendama. Deci, cam atât a fost cu unboxing-ul. Eu o să vă las cu câteva tricuri date pe această Kendama. Primul trick deja l-am dat, dacă vă întrebați, a fost un cupă Spike. Eu am fost Alexandru Tănase și vă las. Alright, bottles on me, long as someone drink it, never drink.